mare mi-a mai fost mirarea, nu de mult mai astă vară, când, după o zi de muncă, realmente obosit, întorcându-mă acasă, o surpriză am găsit. În cutia de la poștă, un colet legat cu sfoară. De la unul, M și E, special chiar pentru mine. M-am făcut la față roșu, precum racul bine fiert. Și adresa, dar și data, confirmându-mi asta cert, că eu sunt destinatarul la un secol și mai bine. În lăuntru, plin de grabă, aruncându-mi o privire, am găsit împăturite, având colțuri cu urechi, foi de timp îngălbenite, niște manuscrise vechi, 5 scrisori, frumos rimate, cu un titlu scurt, satire. Cu un scris superb de mână, aici n-am nimic de spus, însă limba era veche, cam cu hopuri l-a citit, și alambicat mesajul, era tare încălcit, conținutul o salată, necesar a fi tradus. Prima, o filozofie, lăudând puterea sorții, în șiraguri de cuvinte, unele chiar fără rost, o polologie lungă, goală ca o zi de post, ci că în lume stăpânește, hai că-i bună, geniu morții, contemplații despre lună, șiruri de babilonii, despre viața ce o ducem, despre timpul cel trecut, despre câte și mai câte recunosc că m-ai pierdut, și păreri pe care alții le-ar numi cosmogonii. O a doua, despre unul, singur, tare izolat, căruia îi rămusese pana prinsă în cerneală. Vezi, de aia pasămite și hârtia era goală, și nu-i place lingușeala sau să fie lăudat. O a treia, din istorii, despre intrigi ce se țes, cu bătrânul nostru Mircea, ce nu-i înghițea pe turci și bătea fără cruțare, precum grindina pe curci, din păcate însă asta nu s-a întâmplat mai des. Dacă înțeleg eu bine, deschizând altă scrisoare, iarăși vine izolatul ce privește o femeie ca o poartă ce îl duce, ce năstrușnică idee, către stranii universuri ca o rampă de lansare. Și, în fine, cea din urmă zice că să ne păzim de o persoană imorală având numele Dalila, ce nu știe ce înseamnă nici durerea și nici mila, sfaturi multe pertinente cum de ea să ne ferim. Iar pe verso o poemă și ce titlu, epigonii, oameni vechi de altă dată, întâmplări de mult uitate, unele închipuite, altele adevărate, lungă lista de persoane și trecute bazaconii. La subsol, o notă scurtă, ci că pentru cărcotași, e ușor a scrie versuri, mai departe era șters, deci n-am înțeles o iotă, neavând întregul vers, nici cam ce-o fi vrut să zică peste următorii pași. Și mă uit din nou la nume să citesc expeditorul. Nu îmi plac necunoscuții, să fiu sincer, mă și tem. Văd cu litere de o șchioapă, cum spuneam, un E și un M. Ești Mihai? O să-ți zic Mișu. Fie-mi pardonat umorul. Iartă-mă că-ți spun aceasta. Ai trăit până să mori. Ce puștaș puteai ajunge, șef de poștă, diriginte, sau chiar dita mai profesor dacă ai fi fost cu minte și ai pierdut atâta vreme compunând niște scrisori. Am legat la loc coletul, cum era mai înainte, tot cu sfoară și cu noduri, cât de tare am putut. Să arate impecabil, grijă mare am avut, iar pe el am scris cu pixul următoarele cuvinte. Către poșta românească, semnalez respectuos. Nu cunosc expeditorul, lucru tare neplăcut. Nu-mi explic coincidența numelui ce s-a făcut. Rezolvați încurcătura,
v-aș ruga tare frumos. Pare valoros coletul. Cine știe ce conține? Cam un secol să tot fie, s-a pierdut altă scrisoare, iar de atunci se pun afișe, amintind de întâmplare. Nu doresc ca să-mi rămână ceea ce nu mi-aparține. Dacă nu mai e în viață vreun urmaș recunoscut. Preastimate nenea Iancu, responsabil de oficiu, la muzeu, bibliotecă, faceți-mi acest serviciu. Returnați, vă rog, pachetul ce la poștă s-a pierdut. Anonim, mai jos semnează adresant necunoscut.